Salut și bine ați revenit la Content and Stories! Episodul de astăzi este unul mai special, deoarece ne-am propus să descoperim împreună povestea ciclomoșilor. Vom descoperi împreună ce înseamnă acest concept, de unde le-a venit ideea, dar și ce îi determină să îmbrace an de an costumul festiv în preajma sărbătorilor de iarnă. Vom afla toate acestea de la principalul ciclomoș din Hunedoara, Daniel Vlădulescu. Povestea ciclomoșilor hunedoreni a început în anul 2015, dar de fapt începe cu un an mai repede, în 2014, unde am participat pentru prima dată la o ediție de ciclomoși simerieni, care la rândul lor au preluat inițiativa din Valea Jiului. Deci ne ducem undeva în 2009-2010 la inițiatorii acestui concept care noi l-am preluat, promovat de 9 ani de zile. Ce reprezintă mai exact este o acțiune socială și de comunitate. Se împarte în două etape evenimentul. O etapă unde părțim dulciuri, plăsuțe cu dulciuri copiilor întâlniți pe traseul nostru și o acțiune umanitară, socială. Pentru a avea o ediție cât mai reușită, munca începe undeva cu 2 luni în avans, de la alegerea datei, în primul rând, urmată de texte, echipă de promoteri, echipă de fundraising, găsirea de sponsori, de oameni buni care să se alăture, până în apropierea evenimentului, când se fac achizițiile, facerea de cadouri, care este de fapt o întreagă activitate de o zi de regulă, până în ziua evenimentului și post-eveniment. Sunt multe detalii care de fapt nu se văd. Am ales să facem evenimentul pe biciclete, deoarece una dintre pasiunile mele este ciclismul și am zis să facem o acțiune în jurul ciclismului. Așa a fost și conceptul pe care l-am preluat din Simeria, Moș Crăciun pe biciclete. De aici provine și denumirea de ciclomoș. Dă o tentă de autenticitate, nu este atât de des să vezi prin oraș moși pe bicicletă, în special când sunt zeci de persoane în haine de sărbătoare, spiriduși, reni, Moș Crăciuni, care împart de fapt bucurie. Fiecare ediție a implicat un caz social. Am început în 2015, la prima ediție, cu o familie de lângă Hunedoara. Ulterior am ajuns la case de copii, centre de seniori, cât și la alte familii în nevoie în prag de sărbătoare. Fiecare ediție a fost reușită în felul ei, însă cea mai reușită ediție de fapt încă nu a avut loc. Pentru că dorim să evoluăm, să fie din ce în ce mai bine, fiecare ediție să fie mai reușită, iar anul viitor o să fie ediția cu numărul 10, ediție aniversară, și din perspectiva mea va fi chiar cea mai reușită de până acum. Echipa ciclomoșilor este formată de la oameni care doar transmit verbal mesajul nostru, până la oameni care se implică. Avem oameni sau instituții care an de an ne sunt alături, cum ar fi Facultatea de Inginerie din Hunedoara, unde facem plăsuțele, echipa voluntarilor Huniadica, care de fiecare dată ne este alături, și oameni din afară, din afara județului, din afara țării, care ne sunt alături, poate nu fizic, însă financiar, sau transmit celor mai apropiați de noi mesajul. Să vină, să participe, să se implice și să aducă bucurie copiilor. Desigur, toate acestea n-ar fi posibile fără mâna mea dreaptă, de fapt fără ajutorul moșului, spiridușul ciclomoșilor, Mihaela, grosul Mihaela, care mi este alături de ani de zile, și împreună facem povestea să continue.